Salutare toată lumea, eu sunt Felix și bine v-am regăsit la Gardienii Galaxiei. Să vedem ce-au mai făcut ăștia, că mie îmi place. Deci numai ce am ieșit și noi din asta și ne prind ăștia. Se pare că eu am crezut că avem o navă decentă, dar se pare că avem o navă foarte mică. Uite bă ce năvoace au ăștia, adică nu se compară, sunt mult mai mari. Și ce ar fi să rupeți butonul de cocolai când de multe episoade decât mai faine de capitolul 2. Jocuri noi. Ce facem acum? We need to get rid of that animal now. I'm serious, Peter. If it stays on the ship, we all go to prison. No one's going to jail. Se pare că trebuie să scăpăm de animalul ăsta. Harmless? Remember Inakubi? Not really, no. That's because they scorched the planet because an idiot smuggled in an Exelon. Se pare că e foarte periculoasă lama aia. It could be carrying Zephron's disease. Which is why Drax is going to hide in the secret cargo compartment behind Groot's plane. Mamă, ce fain arată ăsta, musculos. Peter, Jason, Quill. Îl cunoaște pe băiatul, a fost împreună. Hey, Krell. Fosta. How you doing? How long has it been? 2-3 years? You look good. Arăți bine. Tanning. This is a new low, Peter. Even for you. Krell, I swear it's not what it looks like. That you're a junker trespassing in the most restricted area of space? You can search with thieves and murderers. Bă, zic adevărul. Hey, killing people for money ain't murder, lady. Come on, Krell. You know me. Zice că n-am voie să umblăm aici, la gunoaiele astea. Sure, I've done some shady stuff since the war, like really shady stuff. But junking? I just caught you pink-handed, leaving the quarantine zone. Technically, yes, but we weren't scavenging. Right. Se pare că am plecat din zona de carantină. I found these items in the space. There was not enough room for both the other thing and these. Peter Quill, of planet C-53, under galactic law ZXP-47, I am putting you and your crew under arrest for Actually, can I call you back? What? Ne arestează. Tell me that is not a crate of super illegal tech. It is a crate of super illegal tech. Deci se pare că am furat chestiile astea noi atunci când am mers pe acolo. Really? What? We're on a Ravager ship. Even the Flarkin bulkheads are stolen. Well, we can't fit both in the compartment. I will eject the crate into space. Eject the crate and I melt your face. Se pare că alea sunt niște chestii foarte faine. Generations behind, Quill. We need that tech more than we need some. Avem nevoie de tehnologia asta neapărat. That farm animal could be a class 3 biohazard. Se pare că ce ascundem? Ascundem creatura, vreau să o păstrez. Hide the llama. What? What about my stuff? Rocket, I know Karel. I'm pretty sure I can get her to go easy on us about the tech, but a potential biohazard? Se pare că lama aia este cum e corona, frate. E biohazard. E nebunie cu ea, nu ai voie să o ai. O să vină fata aia la noi la bord, stai să vezi. Fosta la ăsta. Se pare că asta era zonă de carantină, n-aveam voie să umblăm la ea, absolut deloc. Ce fain e jocul cu spațiu. Silence, prisoner. The commander has no time to meet with lawbreaking pirates like you. That's just it. We're not. Dar cum ne-a prins așa fără să ne batem, bă? Bă, îi rupeam pe ăștia în trei. Yeah, that's right. You check those records, Buckethead. Nova Corps license Bla bla. 67398-2. Gardeners of the Galaxy? Noi suntem gardienii Galaxiei. Rocket. So I let Groot fill out the paperwork. I fixed it with an addendum. Not the most well-known heroes you could hire, but definitely in the top 5 of most awesome names. Contributing members. Se pare că suntem supereroi. Asta e Groot, ultimul din rasa lui. Și un prieten foarte bun. Rocket. Un geniu și cu explozibil. Nu-i racon. Gamora. Adoptata lui Thanos. Cea mai bătușă femeie din galaxie. Drax distrugătorul. Ok. Last and definitely least, Peter Jason Quill. Despre asta doar atât. That's it. That's all you wrote? There was a character limitation.
Cadet Gold, what are you doing here? Oh, you don't know? Ce cauți aici? Really? Nu știi? Sigur? It says right here. Scrie că aici. Prisoner processing training. I'm your official trainee. Ah, ia el prizonierii că se antrenează. Aren't you a little old for that hairdo? Se pare că ea vrea să ne aresteze datorită faptului că învață așa cum să fie polițai. No. She definitely signed off on this. You know how thorough she is about signing stuff? If I may? Eu nu pot să înțeleg de ce nu ne batem cu poliția ăștia. Bă, gândeați-mă cât de tari sunt ăștia. Păi îi făceam mangustă, imediat îi That făceam. one's jet boots are in clear violation. They're decorative. Good work, Cadet Gold. Great, there goes Plan B. We don't need a plan B. I got this. No, you do not got this, pirate. I got this. Now fall in line. Time to go, prisoners. Bă, nu dar mine mă, că te bat, mă. You know the arrest protocols? All memorized. Fără tot cadet gold, cadetul aur. We're legitimate business like folk on legitimate. Fall in line, challenge, Nova Corps. Bă, că-i bat! Q. Space. There's so much wrong with this arrest. Ce comic merge fata asta. I'm an official trainee. And B, I'm very... Hai să ne batem! Bă, eu pot să-i bat pe ăștia, îi fac mangustă. with the captain. Uite-l pe moșurică. Nothing right here. Is there a problem? Yes, no faith energy, no power. No power, no containment. A single spark. Techs are looking at it. They say that. They cannot even fathom. How can they fix what they cannot understand? Se pare că ceva e stricat pe aici. Run the scanners again. Uite, îi scanează ceva e stricat. Grand Unifier Raker, leader of the Church of Universal something. He was floating dead in the quarantine zone, looking for God. Pirates. Mamă, ci că ăsta l-au găsit în spațiu și încă supraviețuiește, ești nebun! I know the captain. As I was saying, if you just tell the captain that I... Mom explicitly said she doesn't. Ah, ai maică sa. Yeah, Quill. Wait. Did you just say mom? Admit it that you know nothing, and let me tend to my ship. No! Salvează-o! Salvează! Hai că o salvăm noi. Suntem campioni. Bam, gata. Na, te pui cu mine. Ia uite tu acolo cum arată. Ei, puștoaică, ești bine? Poate Nova, ești bine? Da, sunt bine. Cum te logi pe... Ce rezistentă este, poate la armura aia. Dacă te logi cu spatele ceva, ești terminat. Hai să salvăm. Ha? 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 Hei! Cadet Gold, was it? Nikki? Oh, it's nice to meet you, Nikki. Ce mi pare bine să te cunosc, Nicky, pe eu o cheamă Nicky. Hai să salvăm, cred că o salvăm cu rachetele noastre în picioare. Uite care-i planul. Zice, o să mă prinzi de picioare. Ce că ai încredere în mine, puștai, că o să reușim. Prinde-mă de picioarele mele. O pus pe... O să... Bravo, fată. That was kind of amazing, huh? E puternică. Și o puștoaică. Thanks. Mersi. Mom wouldn't be impressed if I lost my first prisoner. Mama, n-ar fi impresionat dacă mi-ar pierde primul prizonier. Come on, Haide, we need to get out of here. trebuie să plecăm de aici. There's a blast door around the corner. We'll be safe there. Auzi, nu vrei să ne desfaci? Nu te supăra, work with Nikki to reach safely. Auzi, Nikki. Together. Am doi deodată, haide! 2, 1, hă! Forțoșilor! Du-te! Mamă, dar asta cred că are o tonă, dar au ridicat-o. Faza este cu ei că... Cadet Nikki? Eu cred că o să scap și o să salvez pe toți ăștia de la noi. Asta e singura explicație. Dar mai am pistoalele mele! Cu aia rupeam cu pistoalele mele! Pretty sure I can override them with my passkey. They give out override keys to trainees? Not exactly. Încearcă să deschidă ușa. Give me a sec. Că? Come on. You know, I could probably help with the door if we undid these cuffs. Regulation 3B. Never undo restraints. Și că dacă îmi dai cătușele jos, te ajut și eu cu ușa. No! You're my prisoner.
And I got this. Și că nu ești prizonerul meu și mă descurc. Okay, we're gonna have to find another way. Bă, cătăm altă cale ca să poată să deschidă. I'm in charge here. Și că eu sunt șefa. You okay? Ești bine? I'm fine. Da, sunt foarte bine. You? Da, tu? Oh, damn. Faza este că fata asta mică e cam nebună. This way. Pe aici. Shouldn't we be going up? Back toward the others? There's another blast door down here. Oh my god, sigur o să întâmple ceva. Ai de viața mea. Au, ai de mine. Fată. Ish. I mentioned how useful my jet boots would be right now. Okay. Ce avem aici? Not to rush you or anything. Almost. Nu știu, era aia, dar am luat-o. Am luat componente. Auzi, nu pot să împing asta. Swarming. I'm trying to focus. Okay, okay. Este, am deschis o ușă, perfect. Through here. Pe aici mergem. Mamă, dar nava lor de patrulă așa explozibilă este vai de capul Didn't do too lor. bad yourself, pirate. Only Star-Lord. Or Peter, or, you know, Nova Cadet Butt Saver. Okay. Peter. So, listen. I have some good news and some bad news about your friends. Asta sunt prima oară veștile bune, aici niște vești bune. They're all fine. I mean, they all have life signs. So, what's the bad news? They've been processed and put in the brig. Come on. We'll be safe through here. Se pare că prietenii noștri au fost procesați și băgat în capsule. Pipes must have burst. Should we try using that thingamajig of yours to call someone? We don't need help. I know what sorry. I'm doing. Now help me block this fire so we can get through. Trebuie să stingem focul. Just that everyone must be worried. Captain's kid goes missing. Captain's kid is still a corpsman. Now are you gonna help me or not? Hai să împingem asta ca să nu ne atingă foc. Auzi, mi-ar fi frică să merg pe aici dacă știu că e foc peste tot. Dacă explodează ceva. There, see? You don't need to worry about me. Mergem pe aici. Enough people around here do that already. For what it's worth, I think you're doing great. As good an arresting officer as I've ever had. How many of you had? Not that many. Ce chestia asta? Is that robot wearing makeup? What? Ce drăgălaș-i! That's just it's. I know all the bots down Ce here. drăgălaș este. They're kind of my friends, I guess. I reprogrammed most of them. And gave them faces. Maybe. No, I mean it's cool. Give them Ne personality. prietenim cu asta mică și o să ne salveze mai târziu. Yeah. Come on. This way. O, pe aici mergem. Bă, nu m-aș fi dat seama. Does your mom know you play Mama down ta știe there? că te joci pe aici? Probably not. Deloc, nu. But what else am I gonna do? Dar ce altceva să fac? Cu ce să mă joc? On Ok. You know, I didn't have a lot of friends at your age either. Granted, I was in prison, but still. So mom was right about you. It was Hai să împingem asta? prison. I was just a kid. Dar cum pot să fie ăștia așa de forțoși să împingă o din asta? Mi se pare inuman! Prison too? No, my mom, died. I didn't know my dad. How do you know my mom, exactly? We fought together on Mercury during the war. She was, is a real spitfire. More like real controlling. Sunt curios dacă asta e... Judgmental? You're Sunt curios dacă asta e fata lui ăsta, pentru că ăsta s-a cuplat cu maică sa. Bă, ce amuzant ar fi. I kinda know what you mean. A, uite, lucruri. Eu ciordez și iau tot, că poate am nevoie cândva. Peter, it's restricted space, Peter. Yep, that's her. Where do you think you're going? Just making sure this place is safe and secure from the, you know, fire. Nu se iau componente. Da, merg pe aici imediat după ce Day now. iau componente. I'm still in charge here, you know. It's a dead end. Trust me. Ok, vreau să văd ce scrie pe chestia asta. Quick reminder that only one of us. Are you sure this is the quickest Scrie că e pericol pe acolo. You didn't want to go to the brig. Okay. Baza este că sper să reușim cumva să ne salvăm prietenii, pentru că mi-e dor de ei. Because I may or may not be super interested. Just really need to make sure it doesn't look like a kidnapping. What? No, no. Oh, wow. Don't laugh. No, no. This is cool. It's like your secret hideout, right? I definitely prefer this to the brig. Am câte echipamente luăm, ce tare. Just need to check on Ultimo. His gyros has been all screwy. Deci fata asta a făcut toți roboții ăștia de aici și o desenat pe jos probabil. Uite și tu. Ce e chestia asta? Hey, this is Mercury, right? Asta e Mercur. It's supposed to represent this big battle. Oh my god, o vopsi cu Mercur, You nebuna. said you were there, right? Oh yeah.
Your mom was dead in the water until me and the Ravagers showed up. You should really fix this. You... Hey! Secret stuff! Off limits! N-am voie acolo. No adults. I get it. Bă, ceva e acolo, aș vrea să văd ce acolo. We should probably get Ce fain au făcut fețele la before toți. Mom completely freaks. Yeah, I've seen your mom overreact before. It's like, I'm not a kid anymore, you know? Tell me about it. So, you get where I'm coming from, right? Like if you do end up talking to my mom... Say no more. I'll make sure Corell knows what a good job you did. No! I mean, thanks. But ideally, Mom never needs to know I was in the hangar at all. So I... Echipamente. Never saw me. Never saw my passkey. You may have heard. Echipamente, super tare. Bun. How cool she is, but that's... Se pare copilul ăsta este un copil mai vulcanic așa, mai răzvrătit și sigur o să ne ajute la un moment dat, pentru că ne înțelegem bine cu el. Need a hand? Yes! Got it! Mom? Oh my god, e Maxa. I can explain. Pot să explic. E fosta. Nikki. Am vrut să îmbrășează pe el. Fine. Sunt bine. Mom, seriously. Nu, pe bune, sunt foarte bine. What in Allah's name were you thinking? Dar ce le te Sneaking gândeai? out with an arresting squad, running around with criminals. Alleged criminals? You almost died. Do you have any idea how grounded you are right now? Seamănă cu actrița asta. You promised to give me more leeway. Leeway doesn't mean lying to my officers or sneaking around Ce behind my costume back. ciudate au, dar interesante. My fault? Some guy's ship blew up? Restricted areas are restricted for a reason. You treat me like a prisoner! You're a child. Are you even listening? Whoa, whoa. Au, ce înalte asta. We've all been through a lot today. Let's just all take a deep breath and Ce nas are. recognize that maybe we've all made some mistakes. Asta e șefa? Make sure the fire is out and the hangar secure. Yes, Commander. And find out why that churchman's shuttle exploded. Grand Unifier Raker has been less than cooperative. Make him cooperate. Ce arme faine au, ce costume. With me. Voi doi cu mine. E fosta, o să certe. Hai să vezi. I knew you'd overreact. You always overreact. Even Peter was saying so. Oh, he was he? I suspect Peter misspoke, something he often tends to do. So I suggest you worry less about what he said and more about what I'm saying now. For the record, I didn't mean overreact like in a bad way. I meant like celebrating what a moral person of conviction you are. That is not what you said. I don't care what he said. Upper level. Captain's quarters. Finally. Initiate lockdown. Lockdown initiated. Opa. What, are you gonna kill us? In theory, these doors don't open until I say so. Yeah, I know how lockdown works. I don't think you do, because somehow you keep bypassing every security measure on Se the pare ship, că and I ne-au wanna închis know toate how. navele de aici și nu lasă să plecăm până nu ne dă o morală. Mom! Initiate not lockdown. All good for systems go. Activate. Ce amuzant e ăsta. Authorized. Just trying to help. We don't need your help. You're the last person we need help from. Well, you clearly need some form of help if you're trapping us in an elevator. No one leaves until you tell me what I want to know. You already know everything. No, I don't. I know you're a magnet for danger. Ne pune la întrebări. You somehow keep getting caught in restricted Și numai areas of atunci o this să ne lasă să ship. plecăm de aici. I'm small. Okay? I fit into places. Sunt micuță și mă ascund peste Small doesn't tot. get you past security, or through the hangar bay checkpoint, or the maintenance tunnel blast doors. There was that system-wide glitch, remember? Yeah. Yeah, security was down for a while. No, it wasn't. Seemed pretty down to me. Are you seriously lying for a 12-year-old right now? Asta are 12 ani. 12? Oh wow, I thought she was at least 16. Peter! What? Ce amuzant e ăsta. Postovară, dar e amuzant. Bypassing security. Unless you have a level 6 access to my ship all of a sudden? Didn't think so. Nicolette Gold, empty your pockets. Oh my god, arată-mi ce ai în buzunar. You empty your pockets. It was me. Da, eu sunt. Yeah, all those locked doors. Eu am back deschis there, ușile. I hacked them. You hacked them? Yeah, I'm a hacker now. I hack stuff. You know, beep bop boop, boop boop beep. I told him it was restricted. That doesn't explain the falsified orders. I don't know what to tell you, Mom. Your security staff have been sleeping on the job. All I know is I'm not hiding anything. Asta fata asta are încredere în noi acum. To be continued.
Disengage lockdown. Ne-a dat nouă chestia aia și chestia o putem folosi noi ca să deschidem uși, ești nebun! No, you can go back to your quarters and you can stay there for the Na, next fata asta e 30 dusă rotations. la camera ei și noi acum continuăm ca să 30 cycles. ne vedem de treaba noastră. 30 de cicle, cât înseamnă? 30 de ore? Sunt curios dacă chestia aia ne confiscă sau o putem lua. Cine-i ăsta? Ai ăla dinainte, preotul ăla. So, rough day, huh? E zi grea, nu? Exploding shuttles, quarantine zone trespassers, missing kid. Și acum să-l pupă, stai să No vezi. idea. Chewie. Ciubaca! I can't believe you still have Nu him. știu când ca e asta, cadou de la mine. Can't believe you survived. Mercury was what, like 1,000 degrees? More like 1,000 cycles ago. Îi place de el. You can keep him if you want. Poți să faci dacă vrei, numai să mai vii la mine. E a ta. Hey, I ordered him to look out for you. Da, pentru tine, ție ți l-am dat, că îmi plăcea de tine. Especially, you now have a daughter. Vezi la Cuca, ai o fată. Twelve-year-old daughter. Fată de 12 ani? You didn't have during the war. Acum 12 ani am cumplat noi? 12 years ago. Acum 12 ani? Peter. When we picked up your ship, Când ți-a luat nava, part of me was excited partea de mine a fost bucuroasă. at first. La început. But then after all this time, Dar după atâta timp. Dar tu nu te-ai schimbat deloc după atâta timp. You're still the same. I've changed. E fata noastră, ea lui băiatul ăsta? Ești nebun! 3 cycles. Let me prove that I'm not still whatever it is you're gonna finish that sentence with. You're gonna pay 7,000 units in 3 cycles. Wow. Okay, that is a lot of money. Here, I was thinking that maybe. The Pare că fine's ne- non-negotiable. Voia să ne dea amendă. My search party found a disturbing amount of prohibited tech lying around your ship. Well, that's all they found, right? Okay. You'll get your money on time, no problem. Ce amuzat, să nu mai pot! Guardians of the Galaxy thing, we are this close to getting it off the ground. O zis că ți-am găsit arme ilegale acolo și tehnologie ilegală acolo. Și zice, dar doar asta ai găsit, nu? Ne-au găsit lama. Ne-a dat amendă 7.000 de credite. Why do I feel like I'll regret this? Fată, dacă voiai să-ți placă de el, trebuia să dai cu ruj, da? You won't regret it. Hai, dăm drumul, nu vei regreta. O să... Bă, ce știe ăsta să vas cu fetele, e nebun. Fete albastre. Vei, dacă dai cu ruj, altcumva se uita la tine, nu ți-ai dat cu ruj. Ruj nebăbesc. You've got 3 cycles, Peter. Not Am- 4. Am 3 cicle, nu știu cât înseamnă asta. 3 zile, 3 ani, nu știu cât înseamnă asta. When you've got the units. Și să facem rost de 7.000 de unități. Don't? The device we installed will deactivate your ship, and you will all go to prison. Gotcha. We won't let you down. Să fac rost de bani. Na, prieteni, ce facem acum? Oh, Peter, you said you could get us out of this. I did. 7,000 units is a small price. 7,000 units? That is a tremendous sum. Where are we gonna get that kind of money in 3 cycles? By robbing a freaking bank, apparently. Okay. So we got fined. So we have a Nova tracking thing on our ship that's gonna shut down our engines if we don't pay that fine in 3 cycles. At least we're not on a prisoner transport. Not yet. Pare că trebuie să facem rost de bani, dacă nu ne bagă în închisoare. You're Drax the Destroyer, man. You killed Thanos. Allegedly. Are you Asta l-a gonna omorât let pe the fine Thanos! slow you down? Doamne ferește-mă! And Gamora, you're practically an MI6 agent, but way hotter and cooler. There's nothing you can't Îi do. complimentează pe toți. Rocky, you're an actual genius and the scrappiest dude I know. How many prisons did you break out of? 7. You are Groot. Guys, we're supposed to be a team. All we Mamă, need deci to do o is să figure facem out rost de how 7.000 de broke we are credite. and come up Zice că e o with sumă a plan. foarte mare. Cred că singura modalitate e să vândem lama aia. Between the sofa cushions, check under the crafting bench. If you find any spare units lying around, grab them. I'll do the same in my quarters. All right. This is why you don't sleep with cops, Quill. They put bombs on my ship. My ship. Vai cum e îmbrăcat ăsta, frate, cu haine rupte. Vai de capul tău, omul e, dar ce scumpe haine de... That's supposed to mean. It is common knowledge that rodents hoard nuts, stolen technology. Asta e capitolul 3. units.
The track vision. Okay, first off, I ain't a hoarder nor a rodent. I know you have a Ce-i asta? stash hidden aboard this ship. Fetch it now. There ain't nothing to Okay. fetch. Groot blew our stash on Contraxia, and the rest I gave to Quill and Gamora for the dash quarantine zone access code. A likely story. Why don't you go bother someone else? I intend to. Deci o poză. A cui e camera asta? Open this door. I know you are in there, sentient tree. Do not think that I do not know what you were up to. Your rodent co-conspirator has clearly stashed his illicit units in there. Ok, asta e, pare să fie camera lui Rocket, lui ăla mic. Că scaunul ăsta mic, ca să stea pe calculator, ce drăguț este. Nu știu ce e chestia asta. Why does this thing look so sinister? Nu știu ce e chestia. I don't go into your room and touch your stuff. Ce că nu umblu la tine ca să umblu lucrurile tale. You hacked my visor and added a scoreboard to it while I was sleeping. That was different. I improved it. Also, did anyone tell you that you snore? I thought Drax was bad, but wow. Quill. Ce-mi place de asta mic. You really get that checked. You sound like a Torg. I don't snore. O zis că sfore în timp ce doarme. Yeah, okay. So what is this thing anyway? Ce e chestia asta care eu am Kinda luat-o? looks like a metal facehugger. That is clearly a spinal control unit. Ce? Yes, right, of course. Spinal control e ceva care pui pe spate? Control thingy. Back on Half-World, Kree scientists use these to keep us super soldiers in line. They'd press a big, fun red button and zap! Instant obedience. Ah, se pare că dacă pui pe asta pe cineva, devine foarte ascultător. Rocket. Super soldat. How many of you super soldiers were there on Half-World? When the Kree started, 100 maybe. 100 super By the soldați time I erau. escaped, just me and Lila. După ce am scăpat, mai erau She was doar the 2. first one not to die from the control unit. And Lila is also a... What? A raccoon? or not, a raccoon? You gotta understand. She was afraid of them, and the control unit made sure we stayed in line, that I stayed in line. Oh, that sounds awful. I can't imagine. So, I did what I do best. I found a way to overload the control unit. When the Blueskins let us out of our cage, kaboom! I blew a hole into the side of the lab. What we didn't know, what I didn't know, was that the lab was protected by sentry bots. We got to the security fence and Lila covered me while I hacked the modulator frequency, and as soon as it opened, she pushed me through the door. Se pare că e singurul care a supraviețuit I heard her die, Quill. din închisoare. Când văd pe ăsta cu goanele lui rupte, nu parcă ceva nu-i în regulă. Past is the past, right? And that thing, it's just a reminder. Hai să închid conversația. Wow. Okay. Nu, stai că vreau să știu ce-o făcut cu el. Well, if you Kree. need anything, let me know. Damn it, trebuia să dau. Sure. Nu, trebuia să știu exact. Hai mai mult puțin pe aia. Just can't leave it alone, can you, Quill? Mai bine dădeam că trebuia să știu ce se întâmplă. Yeah, I was wondering if you wanted to talk some more. Depends. What do you Vreau want să to știu know? ce-o făcut cu el când era în închisoare. Hai să vedem, ce-o făcut cu el? Ce exact ți-a făcut când era în închisoare? They ripped me apart and rebuilt me over and over and over again until I became this half-finished thing they could mold and shape and control. Se pare că el e jumate robot. Oh, Rocket, I had no idea. I mean, I knew the Kree Empire was desperate, but... Do you know what it's like to lose all control of your body? To be in constant pain, trapped inside yourself, unable to stop the horrible things you're doing? Se pare că ăsta, am crezut că e doar un raton, dar se pare că e jumătate sau ceva de genul cyborg. Oh yeah, whether I wanted to or not. Și controla corpul ca o marionetă. Didn't take long to figure out I was better off not fighting it. Okay. Then let's shoot this thing out the airlock. Have a little middle finger salute ceremony to the bastards who built it. I don't think I'm ready to let go of that part of me yet.
Maybe one day. Ce sensibil ăsta mic. Are you 100% sure you want to keep it? What if it... Controls me? I decided a long time ago, Quill, that I would never let anyone control me again. As far as I'm concerned, this is just another useful piece of junk and a few bad memories. Ce o se întâmplă? 100%. Chestia îl poate controla pe Okay. asta mic, pe Rocket. E super. If you need anything, let me know, I guess. Sure. Ce comic e? Hai cu camera asta. Unde e lama aia? Trebuie să găsesc. Poți să mă uit pe geam. Planche. Aici cred că m-am uitat peste tot. Mă rog să văd sistemul de control și n-am ce să caut aici. Ok. Unde este lama aia, pisicuță? Ce aici? Accessing data. Ce să stea, mă? Se ascultă muzică. Dacă e tare. Sweet tracks. O, ce ciudat arată. Ia uite-te. Mamă. Și acolo e zonă de carantină. Toate ciudățenile de la război spuse acolo. Am mers în toate camerele. De ce nu pot să opresc camera asta? Groot? Ești bine? Poți deschizi ușa pentru mine? Se spăla pe dinți! Se spală pe cap pe dinți. Ce amuzant. Era periuța lui ăsta de dinți! E ce amuzant. Ca Mickey Drax. Any units I uncover will go directly to you, but I am unsure the others will do the same. Zice că toți banii pe care o să-i facă rost o să-ți dau. Hai să mă vorbim puțin cu Drax, e super amuzant. So, you're taking the whole find the units thing pretty seriously. It is a serious matter. Yeah, I totally get it. Ce We're amuzant all e afraid asta. of going back to prison. I am not afraid of going back to prison. Oh, good, because I'm not either, mostly. In the kiln, I was surrounded by criminals, murderers, and thieves. They taught me a harsh lesson. Assassins and bounty hunters cannot be trusted. Se pare că ăsta are tatuaj pe el. Wow. Zice că fiecare să-și pună banii pe care are ca să putem plăti 7000 ceva de credite, ca să putem să ieșim. Dar ăsta zice că nu toată lumea o să plătească, nu o să zică cu banii. An Earth thing. What I mean is, you're a convicted mass murderer. I used to be a pirate. We're not exactly upstanding citizens. You and I honor our word. I cannot say the same for the others. You could be wrong, Drax. You won't know until you give them a chance. We will see. Ăsta zice că ceilalți nu o să ne dea creditele, doar ăsta o să ne dea. Deschizi, rău? Drax, deschizi. Hey, Gamora. You're supposed to knock. What are you doing? Ce You're faci? supposed to be looking for money. I did. And? I don't have any. Ce că n-am niciun ban. What's with the dolls? Ce căpușile? Do you value your life? Is that a trick question? Okay, yes, mostly I Nu vrea să dea value my bani life. asta. Then pretend like you saw nothing Și că and prinde get că n-ai out. văzut nimic și pleacă. See you in the lounge? Out. Asta nu vrea să dea din banii adunați. Cine mi-a rămas? Duc e camera asta. Asta e camera noastră. Noi avem bani. Ce aici? Well. Let's see if we can find some stray units in Nu here. găsim niște bănuți pe aici? Really? Units? 37 de unități? Din 7000? We appear to be 6,963 units short. We intend to keep our ship, Peter Quill, I know. Și că avem cu 6000 de unități mai Clearly puțin. Need a plan. and reconsider my initial proposal. Oh, no, not Fin Fang Foom again. Yes, we should go after Fin Fang Foom. Drax, there are easier ways to get paid. Like, what about selling Gamora's crap? What? Oh, come on. You've been hoarding them stupid knickknacks ever since you first joined us. I mean, don't tell me they ain't worth nothing. Quarantine zone was always Holding out on My us, Quill. figurines are not knickknacks. Team's in trouble. Then you can't be bothered to make no sacrifice. the Mach I will star system, sacrifice your head. and take us to the majestic. Guys, Oameni, I think we should hear out Groot for once. să dăm pe Groot puțin.
He says we should combine both ideas. Sell Gamora's trinkets to Fin Fang Foom. It is brilliant. Yeah, you know, the only problem with your plan is that Lady Hellbender only buys monsters, and you are not a monster. He's not. He's the sweetest, most... Vrea să se vândă Groot. This ain't something you can pretend. Vrea să se vândă Groot ca să facă rost de bani. Oh yeah? You want monster? I'll show you monster! Whoa, guys! Groot, are you really offering to... No, he is not offering that, okay? It could work. Sell Groot? I guess we could bust him out after. Absurd. Lady Hellbender seeks the monster within. The small, ugly one is clearly the correct choice. He is cruel, sadistic, and his soul is filthy and filled with rage. Monster Queen would pay a great sum. Și că să-l vândă pe ăsta mic. Really? How great? How are you okay with this? Because I know what I am. And I know what he ain't. I vote we sell Groot. I honestly think Lady Hellbender will go for it. Yeah, well, I vote for not Groot. Pe cine să vindem? Pe Groot sau pe Rocket? Sincer, l-aș vinde pe Rocket. Peter? Nu, pe Rocket. Well, Rocket's definitely scarier on the inside. He's unstable and vicious and totally oblivious to the needs of others. Okay, we get it, Quill. The point is I think you'd make a fine monster. And we'll definitely need that tactical brain of yours to bust you out once you're in there. But just to be 100% sure, you're definitely okay with this. Are you kidding? I can't wait to hold this over you. All right, let's do this. O să-l vindem pe ăsta? Și, voi frate, dar nu e idee foarte bună, pentru că ăsta o să fie traumatizat, supărat, zice, de ce m-ați băgat acolo? We're not seriously flying into that. They say the weather patterns of Seknarf 9 are tied to the temperament of its ruler. That's not how women work. Or weather. Anyways, I'm sure it looks worse than it is. Ce amuzant, zice că este o vreme foarte rea care are legături cu temperamentul conducătoarei din... Mamă! There! That's Lady Hellbender's fortress. Get us in close, Quill. În toată planeta are o mini-fortăreață și trebuie să-i vindem... Trebuie să-i vindem pe cineva. Dar n-ar fi mai bine pur și simplu să-i ciordim tot ce are, adică tot ce are. Flying the wrong way. Nah, he's not flying at all. Guys, relax. Just one minor adjustment. De-abia au aterizat. Ok. Piece of cake. Cred că s-a stricat puțin nava. You can't be serious. What? This way we can scope things out before we finish the transaction. We're like 100 clicks from her base. You know how much I like scoping. Se pare că au parcat la distanță foarte mare și trebuie să meargă mult pe jos. Bă, ăștia încep să se certe, știi? Next time, I'm flying. Monsters do not fly ships. Monsters do whatever they want. Don't you get all gloomy right now. It don't help. Because your constant complaining does? You are complaining about the short one complaining. We're all complaining. Happy? Okay, here we go. Mamă, ce fain se face totul! Hellbender's castle isn't even that far. Uite castelul. Mamă, cât avem de mers până acolo. So how do we impregnate it? Ask Peter! Let's just get closer. We'll figure it out on the way. Dar n-avem unde să parchez mai aproape, cred. There is nothing to figure out. As beast merchants, we Deci ce trebuie să fac eu? Ok. will easily gain Ok. access to Lady Hellbender. Good. We've already got a beast. All that's left is the merchant part. Good thing I put on my official merchant costume. There is no such thing. Right? In fact, you ain't sure. Don't vote so good. Ce fain e jocul? Superb. Hey, is my jacket allLut right? merge. At least you got a jacket. Some of us are soaking here. Less whining, more walking. Hey, Stormlord,
We ain't seriously walking through this. It'll take forever in this storm. Stop complaining. The hardship will strengthen your spirit. At least we'll have time to think about our sales pitch. We got this. Just don't fall and Ce-s we'll chestiile be astea? fine. Bă, ce-s astea? Almost sounds like you want to get hit by lightning. I would not expect it. Bă, ești nebună, trebuie să merg până acolo, pe astea, fac obi. Underlying value of getting killed. Măcar fata asta mi-arată pe unde să merg. What is your problem? Lady Hellbender scoffs upon duplicity and dishonor. Your reputation is wise. Ce-a întâmplat? That was way too close. Well played, Lady Hellbender. Este un tunet. Mă amuză Drax ăsta care spune că femeia asta conduce vremea datorită faptului că datorită... Băi, vântul ăsta e nebun. Bă, ești nebun! Be more dangerous than I thought. I thought you lived for danger. Yeah, keyword live. If any of you die, I'm going back to the ship. Ce comic ăla. Când vine vântul trebuie să mă ascund după ceva. Mamă, dar ce fain jocul. Să mă ascund după Mamă! Mamă, ce nebunie, bă, unde am ajuns? Bă, nu pot să mă mișc de la vremea asta. Vine, mă ascund când vine curentul. Așa. Ok. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Wow! Un monstru! Ce fac? Ok, trebuia să se întâmple asta. Toți suntem bine? We should have gone to Makla 4. Asta e o navă? Hey, check out the old resistance ship. Thing's been shot to hell. No doubt by this one and her Chitauri friends. We weren't friends. Our guys. Ce e chestia aia? Not sure. Pare să fie ceva viu acolo. But it ain't moving now. I would be wary, Rodin. You know what? I survived freaking Half-World. You think I'm scared of some little... Wow! It's not alone. Get ready. Am făcut și puțină bătăiță. Am uitat cum mă bag cu jocul ăsta. Tu prinde-l. Tu bate-l. Tu dai asta. Camora! Păi, ferfelea. Stay away from its sharp edges! Yeah, I smell it too. Knife to meet you. Bă, ce-mi place să mă bat în jocul ăsta. Mi se pare super faină acțiunea. Oh, nu, spatele meu, spatele meu. Bă, dar nu sunt prescurtări ca să pot să-i bat pe ăștia mai ușor. Dacă dau pe 4, pe 3, pe 2, pe 1, nu. Nu, ca să-i bat pur și simplu trebuie să bat așa. Mi se pare destul de greu. Ar vrea să fie niște prescurtări când îi bat pe ăștia. Mă, da mulți-s, fratele meu. Hai, dă-i o bombă, Groot.
Gata, măi, am isus pe toți. Și am luat și experiență. Ok, era una între ele, avea ceva verde căzut din ei. Ok. Parcă trebuie să mergem pe aici. Mamă, ce urcat asta să fiu eu. Și eu cum urc? Ai, mă! Mersi, fată, trebuie să merg pe altă parte. Păi și eu pe unde merg, fetițo? It is the hollowed husk of a bygone time. The turmoil of war raged stronger than the storms of this world. Peter, get moving! Drax is having an existential meltdown. Anyone else hear something? Hear what? It was probably Drax's stomach. My stomach would bellow like a wild beast. Hey, Starpants, see anything we can climb on? Not really, but maybe if we cleared the gunk off the side. Shall I rip it apart then? Let's go easy if we can. Keep in mind this old thing helped win the war. When all else fails, shoot stuff. Words to live by. Having fun? Didn't think I'd ever be shooting at a resistance ship. Drax. Hai, Drax, mută asta, te rog. Out gently, right? If it were combustible, the rodent would have shot it by now. He makes an excellent point. Shall I continue ripping it apart? No. I think we're good. Iar vin din astea care pot să le distrug. There they are. Wing controls. What's a resistance ship doing all the way out here anyway? It is doing nothing. It is clearly crashed. I mean, what was it doing? You don't think the war made it all the way out here? The war was everywhere. What's taking so long? Peter Quill is dilly-dallying in the rain. I'm not dilly-dally. I'm thinking. All right, Rocket. Rocket, deschide-mi tu asta, te rog. Se pare că nu te lasă la jocul ăsta dacă nu scanezi. What? Why? This is a resistance ship. We'll be lucky if there's only one booby trap on it. Ok. Faza este că nu poți să faci. Ce s-a auzit? Don't sound like no jelly thing. They say that Lady Hellbender's call echoes throughout the planet. Careful! Looks like something big moved through here. Yay! Da, o să ne batem cu cineva foarte curând. Mai mult ca sigur. Let me know. I thought we already had our. Wow! Nu putem să trecem pe aici. Just further proof that we are not broken. What are you firing at, Peter Quill? Did you see a monster? No, just trying to stay ready. Can you get us through here, Gamora? Whatever it takes to find Hellbender. Her name is Lady Hellbender. Yeah, Gamora. If we want an audience, Am aflat că poți merge așa repede. showing some respect. This from the guy who calls me Harlot Spawn of Thanos. An accurate description. We all know which harlot spawn it refers to. Guys, monster. Bă, uneori nu știu pe ce parte să o iau, că unul pe stânga, altul pe dreapta. Frightened of monsters, Peter Quill. Only the scary ones. Opa. Dead end. That's just great. Ce e acolo? Is that Chitauri tech over there? Ask the Chitauri. No, it is. It's a retractable bridge. They used them at the prison I was in. Too bad the controls are on the other side of the giant chasm. What do you do not have time to dawdle in this jungle? I shall hurl the creature over the chasm so he may activate the bridge. I may activate a hole through your face. Put me down. Hai să aruncăm pe o partea alta. We're not throwing rocket. Very well. You sons of forking jogs. How will we cross? Look around, we'll find another way. Shooting your way out of every problem again, Peter? Trying to. Not a chance. We both know it's too far for you to stretch.
Atari tech doing on a backwater mud ball like this? There has to be something we can use. Maybe a tall tree? Taller than Groot. Chestia asta. Asta să văd. It would be easier to throw the rodent. No, it would not. What if he breaks a leg? He would still have 3. No one's throwing rocket. Și chestia aia. E ceva și în partea asta? Statues are of the monsters on this planet? They're made of rock. Thanks, genius. I mean, maybe this is why Hellbender's so hot for monsters. Just another religious nut. She is not a nut of any kind. Asta, trebuie să fac ceva cu asta. Maybe these were for Resident the organul people she elements. conquered. Deci ce să fac cu asta? Opa! Unde am găsit noi să ajungem? It is dark in here. If you bump into any monsters, let us know. Monster Planet. Right. Opa! Se pare că astea pot să le distrug doar cu abilitatea. Și abilitatea e foarte ok. Să luăm tot ce mai găsim pe aici. Chestia asta cred că poate să dărâme Groot. Asta. Drax, ia dă-strămătoare acolo. Hai că poți. M-am cu capul dat. Bravo. Vezi că cineva nebunează, dar cine? Na, acum aici o să ne batem. Pe cât facem pariu? Ce este activ? Na, hai să dau. Ăsta l-atacă pe ăsta. Ăsta l-atacă pe ăsta. Ăsta l-atacă pe ăsta. Ăsta l-atacă pe ăsta. Și am merit pe primul. Pe ăsta-l bat eu. Pe ăsta-l bați tu. Pe ăsta dai tu. Dar de ce tot timpul veniți toți pe mine, bă? Sunteți nebuni? Nu mai veniți toți pe mine. Asta îmi pun doar cu mâna. Drax, nu știu ce abilități ai tu. Am căzut, nu vine să cred. Îl omor pe ăsta. Hai să plec de aici, că sunt cam... Bă, stai puțin, că e cam greu să-i bat pe ăștia. Stai, bă, că e cam greu să-i bat, bă, e cam o pățesc pe aici. Hai că-i bat. Bă, fratele meu, da. Așa ceva n-am mai văzut. Hai, Gamora, bate-l tu pe ăsta, te rog. Pe care? Pe ăsta. Gata. Mă obișnuim și cu bătăriile, dar e destul de fain. Bă, că punctele astea sunt... am abilitate nouă. Hai să folosim, ești nebun. Ce abilitați are nouă? Phantom Hammer. Wow! O iau? Poți la celălalt să dau abilități. Ok, am abilități multe. Să văd abilitățile lui ăsta. Lui asta. A, nu mai am. Se pare că abilitatea pot folosi la oricine. Hai că i-am dat lui ăsta, dar pe viitor dau și la alții. Domnișoară? Trebuie să scanez asta. Gamora, te rog frumos. Mamă, cum îl face! No way are we almost there. Still got like half a planet to walk across. Lady Hellbender could cross this jungle in 7 strides. Sure she could. Or she would have flown over the mountains. I heard she shoots lasers out of her eyes. Now we're talking.
Gamora, mind cutting us a path? They say that Lady Hellbender feels it every time you cut a piece of her jungle. Ce amuzant. Opa. An old Nova bomber. I haven't seen one of these since the war. I remember it used to take a dozen ships to bring one down. A dozen ships, or one Chitauri infiltrator. I'll take that one as a compliment. Still no sign of the fortress? Nope. Am bine că mi-arată pe unde să merg. Now what's the hold? Sunt curios ce abilitate nouă o să aibă ăsta cu pistoale. Am lăsat pe ăsta să... Opa. Bă, ăla e viu? Ăla e viu, fratele meu. Don't leaders usually cross first? Not if it's dangerous. Because I need to cover everyone. Se ceartă cine să treacă primul. Chestia de acolo, 100% e vie, 100% este vie. Fine. Do not even think of pushing the assassin. There are so many better ways to kill someone. Dar nu voiam să trec, am crezut că e o plantă de sus. Facem cât face pariu că este capul ăla o se miște. Pe cât facem pariu? Easy does it. Stai să vezi, stai să vezi. Hai că merg. Na, v-am zis. Groot says there's something down there. It doesn't matter. Of course it matters. It's unstable either way. Just move. Ce-a fost aia, frate? Perfect. Mamă, mersi, fată, că m-ai salvat. Ce forțoasă-i, cu o mână m-a aruncat. Ești nebun? Nice catch. You're welcome. Don't get used to it. Peter Quill, you're not Oh, ia din ăștia. Ei, folosesc abilitatea mea nouă. I got it. Wow! Da. Ok. Guys, anyone know what that is? Nu știu ce e, dar trebuie să o batem. Are 4 ochi. a monster. Ok. Health Makers. Hai că-l batem. Hai că facem următor. Sunt mai mulți? Drax folosesc abilitatea asta, Gamora abilitatea asta, Groot abilitatea asta, Rocket abilitatea asta și eu abilitatea asta. Eu ce abilitate nu am, ce abilitate nu am. Place abilitatea mea nouă. Groot. Dă-i rocheto. Tu prinde-l. Gamora bate-l. Gata-i. Auzi ceva? Nu pot să dau abilitatea mea. Bă, ăsta are viață multă. Wow, Gamora, ce tare ești. E te ia coada. Mamă, eu te ia coada lui ăsta și-o plecat acum. Și aproape am făcut un punct. Să nu-și cheme prietenii. Ia-mi te ia coada. Coada i-a înghețat. That its tail between its legs. I say we go after it. Finish the job. Anyone ever tell you you're scary? Yes. I mean, there's obviously a way out up there, which is exactly what we need. Plus, it'll give us eyes on where we need to go. Let's scale this down to track. Yeah, okay. How do we do that? Good question. Masă, ca să-mi dau upgrade-uri. Vintage workbench things back Hai să-mi dau upgrade-uri. Okay, Rocket, let's see if this thing still works. Yeah, all right. Just better not Ok, hai să băgăm ce upgrade-uri pot. Charge shot. Quickly pressing fire twice charges a shot, releasing deliver inflicts both stagger and... să dau damage mai mare. Low life buff. Nu. Vreau ceva mai puternic, knockout dash, asta, super quill punch. Nu vreau să dau pumn.
Sincer să fiu, care pe prima, deoarece prefer să lovesc mai puternic. Small marvel crafted. Sincer, chiar prefer să lovesc mai puternic. Double press and hold to start. Am înțeles, acum vreau mai puternic. Ia să încercăm. Ați văzut? Ok. Bun. Asta e bine. Nu prea știu cum o folosesc. Cred că o folosesc dacă dăm o ușă. Nu știu dacă e bine în bătălie, dar vom încerca. Pe unde mergem? Voi nu plecați fără mine. Pe unde să mergem, frate? Dacă am venit de acolo. Am venit de acolo noi. Gamora, unde mergi? Nu, pe aici nu. I agree. Maybe part of the ship's still functional. Starting to wonder if I should be the one with a fancy visor. I wouldn't trust a thing you said. We agree for once. I too would prefer Peter Quill's incompetence to the rodent's lies. Gamora, ia tai toia, te rog. Urcă de pe aia. Are you relishing this moment, assassin? What moment? Visiting the grave of your enemies. Nova Corps weren't my enemies, Drax. They were my father's enemies. How about a boost, Gamora? Here should be good. You think any bodies are still in there? All mummified and stuff? If they are in there, they wouldn't be mummified. Am înțeles, nu pot să sar așa. Cred că m-am prins. Cred că trebuie să o pun pe Gamora. Ceva de genul așa. Și după aceea va trebui să mă ajute. Haide, Gamora, că ești puternică. Mersi. Ia să vedem. I got eyes on this gunked up reactor. A couple of shots should bring it down. The reactor thing there is pretty loose. And pretty gunked up. Hai să-l bat așa mai bine, că văd că nu merge. Ok. Și acum să-l pun pe Drax să mute în partea aia. Drax, te rog frumos. Drax, moving that thing around ain't a problem, right? It is not. Just like the mighty Lady Hellbender, I am exceptionally muscular. Got it, Drax. Mamă! Cum o luat-o? Unit is tremendously heavy. I thought you were exceptionally muscular. Yes! That is why I can easily carry this great weight. Do you even know where to put it? I have merely followed our leader's directions. I see. I see. No giant monster. Ok, ce fac acum? De acolo jos să mergem. Here goes nothing. Ok. That was fun. Did he perish? Hey, Quill, you dead? No! Wow! I'm alive. Ce chestia asta? Are you in need of assistance, Peter Quill? Bă, cred că din... Am luat-o. Ok, acum ce fac aici? Ia să vedem unde... Mă ajută foarte mult visor. Uite asta. Oh, come on. Ok, trebuie să mă ajute fata asta, am înțeles. Noroc cu Gamora. Foarte interesant este faza că... Foarte interesant e faza că ne putem ajuta unii pe alții. Acum unde să merg? Oh yeah, we made a deal. He can eat Groot first. Get atop the wrecking ship. Trebuie să merg pe navă, dar cum? Ia să văd. Unde e nava? Primul rând. Maybe the ships we've seen just got taken down by the storms. You think this place was like a secret base? Could be. Middle of nowhere, inhospitable surface, storms provide cover from detection. Maybe refugees fled here. I think I'd rather have been in the war. Ce e chestia asta? Looks like a few cables are all that's standing between the wing and a makeshift bridge. Poți să le tai tu, Gamora? What's that I hear? The wing cables calling down to us? They want a date with your sword, Gamora. Really? I can cut those cables, I just need a way up. Am înțeles. Drax. Need your muscles again, Te rog Drax. frumos
Maybe this hell lady is some old war. Să pui asta aici și Gamora după aceea o să taie cablurile. How come? Those of us who took part are not eager to relive its memories. Ce comic e ăsta? Dar să știți că Drax în filmul de Avengers, Endgame și mai știu eu ce, era black, dar aici este foarte inteligent. Peter Quill. Do you mind, Gamora? No way. Ia uite-o, ia uite-o. This brings back memories. Mamă, ce taie. See? That was easy. Great teamwork, everyone. I helped in spirit. All right. Slippery wind pummeled treetops, here we come. Ceva o să se întâmple, nu ca sigur. really admire our team's commitment to safety. We are not committed to safety. What? O să fie vânt. Unde e castelul aia? Nu mai știu. Mă apropii de castel? Man, never realized Seknarf was such a hot spot. Opa, hai să mergem în partea asta prima oară, deoarece am văzut câteva obiecte și noi trebuie să colecționăm pe toate, deoarece o să ne ajute să dăm upgrade-uri și chiar e foarte fain. Cât îmi dă? 160? 30 am luat doar. E ok. I can hear you downwind. I can hear you downwind. Come on. Sigur o să ne batem aici, am ca sigur. Mai mult ca sigur o să ne batem aici, ești nebun. Am ajuns în sânge. Bă, ne-am blocat în asta. Bă, nu mai pot să ies, ești nebun? Bă, e o capcană. Nu veniți. Bravo. Oh, why the Flarkus is so deep? Uite-o pe asta. You think? Bă, nu vine să cred, ea ține de lamă. Cred că o să închid video aici pentru mai multe episoade de cu acest joculeț. Nu uitați să rupeți butonul de like și ne vedem data viitoare.